când s-au trezit, au înțeles că e sărbătoare. Și ei ți-au dăruit cerul senin și aromă de flori. Meriți tot ce-i mai bun, căci e ziua ta, zi fermecătoare. Și vei vedea acum petrecerea ta în mii de culori. Din nou e ziua ta, din nou îți cânt la aniversare. Și strălucește privirea ta ca un diamant ademenitor. Din nou e ziua ta, cea mai frumoasă și încântătoare. Și îți doresc să ai liniștea unui destin înfloritor. Îți voi aduce în dar tot ce-ți dorești și tot ce-ai visat. Și îți voi spune iar un la mulți ani cu zâmbet curat. E sărbătoarea ta și vei avea o seară de vis. Pe voi o magia și vom dansa cu dor aprins. Din nou e ziua ta, din nou îți cânt la aniversare. Și strălucește privirea ta ca un diamant ademenitor. Din nou e ziua ta, cea mai frumoasă și încântătoare. Și îți doresc să ai liniștea unui destin înfloritor. Clipe de fericire, e sărbătoarea ta și-ți va rămâne în amintire. Din nou e ziua ta, din nou îți cânt la aniversare. Și strălucește privirea ta ca un diamant ademenitor. Din nou e ziua ta, cea mai frumoasă și încântătoare. Și îți doresc să ai liniștea unui destin înfloritor. Eu am comunicat cu cineva și îmi povestea că astăzi ar fi vrut mult de tot să ridice un pahar de tărie cu fiecare dintre voi în cinstea unei femei care a însemnat mult și înseamnă pentru el. Vorbeam despre copilăria frumoasă și despre o mamă minunată, cea care gătește nu cu mânuțele, ci cu sufletul. Vorbeam cu el și mi-a zis, te rog frumos, să-i zici acele cuvinte pe care le-a meritat nu doar astăzi, le-a meritat ieri și în fiecare zi din momentul în care m-a născut. Astăzi sunt în lăcașul sfânt pe care l-ați organizat împreună cu soțul dumneavoastră. Astăzi stau în fața voastră și vorbesc despre roadele iubirii voastre. Astăzi vorbesc despre respect, astăzi vorbesc despre tot și despre toate. Dar totul începe de la un bărbat. Începe de la Alexandru, cel care a văzut odată o fetiță măruntă și a zis, o să-mi fii soție și am nevoie de la tine, de dragoste și de doi băieți frumoși. Cine știe despre această relație frumoasă să mă aplaude odată cu suflet. Scumpa și draga mea, mămică, sunt cel pe care l-ai purtat 9 luni sub inimioara ta. M-ai lăptat la sânul tău și mi-ai dat tot ce este mai bun. Mi-ai dat aripi. Ai știut, mamă, prin truda ta să mă înveți să fiu om. M-ai învățat să apreciez oamenii din jurul meu. Asta am văzut la tine, asta am văzut la tata. Astăzi, mămică, mă uit la tine și nu văd vârsta pe care o faci în pașaport. Pentru mine ești fata cea care m-a dus pe lume. Nici mai mult, nici mai puțin, poate la vreo 21 de ani.
sunt mai mare decât atunci când mi-ai zis cu dragoste că-ți voi fi fecior. Astăzi, mamă, nu știu pentru ce lucru, Dumnezeu m-a binecuvântat cu cea mai frumoasă, specială și gospodină mamă. Nu voi uita niciodată acele mici mese pe care le organizai pentru noi trei. Ai fost mereu singura fetiță din familia noastră, dar ai muncit, mamă, uneori cât trei. Astăzi mă uit la tine, mamă, și văd tot aceeași femeie tânără care mă ținea de mânuță și mă ducea la școală, mă ducea de la școală. Și într-o zi nici nu ți-ai dat seama cum am crescut. Am venit cu o fetiță de mânuță și ți-am zis, mamă, seamănă cu tine. Este tot așa de rapidă, este tot așa de blândă. Am știut să iau de la tine modelul frumos de femeie. Și astăzi, mamă, sunt fericit, la fel ca și tata. Nu voi uita niciodată bucata de pâine pe care niciodată nu ți-ai permis-o ție. Ai împărțit la două pentru mine și fratele meu. Și astăzi, mămică, vreau să-ți spun mulțumesc pentru că mi-ai făcut un frate. Astăzi, mămică, îți spun mulțumesc pentru tot, pentru trecutul nostru și să știi, mamă, că ne așteaptă un viitor frumos. Am înțeles cât de greu a fost să ai o relație atât de plăcută cu tăticul doar atunci când m-am căsătorit. Am înțeles că căsătoria este o muncă enormă pe care o femeie o investește pentru viitorul său. Astăzi, mamă, îți scriu cu dor. Am înțeles ce înseamnă dorul când am plecat din casa ta. Și să știi, mămică, acolo unde este mama, acolo este casa. Acolo unde este sănătatea ei, este și fericirea feciorului. Astăzi, mămică, îți promit un singur lucru. Să înmulțim familia noastră, să o facem frumoasă. Și într-o zi am să vin cu vestea că vei deveni bunică. Astăzi, mamă, vreau să-ți spun de sănătate, la mulți ani! Deja soț de câteva luni, nu? Și știe să vă invit la o nuntă pe toți cei care sunt așezați la masă. Cum se numește el? Cel mare, Gheorghe Valerie Nouă, cel care știe să dea dragostea prin voce și să iubească cu sufletul o singură femeie ca și tata. Cum se numește soția? Maria. Maria, Ana, da, ați văzut cu ce dragoste a zis Gheorghe și Mariana, aplaudați să fie! Astăzi am două floricele pentru voi. Știți de ce? Mi-a explicat în felul următor, Gheorghe. Mama a știut să facă în această viață două flori, doi băieți. Toată lumea îi spunea, Lilia, fă și o fată. Ea a știut că fetele vor veni la timpul potrivit. Mamă, eu ți-am adus o fată. Adrian, așteaptă-te! Două flori la egalitate. Ambele sunt frumoase, la fel cum sunt fetele care au intrat în casă. Dar fiți atente, dragile mele fete. Cine credeți că este demn de a oferi aceste flori? Oare eu? Niciodată. Un bărbat adevărat, superb și aplaudat să fie! Aici avem 46 de fructe pentru fiecare an de sănătate pentru mama. Aplauze! Și aici uitați-vă. Deci când am întrebat-o pe Mariana, Mariana, câte baloane să pun? Ea zice, măi, să punem două, nu. Că oricum odată și odată va veni și al treilea, nu? Deci trei baloane de la cei care poate vor veni după nuntă. Să vă spună și vreo noutate bună. Avem aici să vă întrebăm. Cum este masa? Dacă este bună masa, aplaudați. Ia să vă văd. V-a plăcut gospodina? Tăria de pe masă, tăria lui Alexandru, bunișoară, ceea ce vi s-a turnat în pahare, dacă da, aplaudați, ia să aud, Alexandru, bravo!
Noi toți am trecut prin perioade foarte grele. Am trecut prin anii 90, începutul anilor 2000, atunci când nu era nimic. Cea mai mare fericire a copiilor, știți ce era atunci când tata sau mama mergea pe la magazin și aducea mureș cu două bombonele. Și fiecare bombonică era o sărbătoare pentru noi. Gheorghe a zis, mama de fiecare dată lua bombonelele și niciodată nu își permitea să le ia pentru ea. Le aducea acasă și le împărțea pentru mine și fratele meu. Mămica, astăzi îți întorc toate bombonelele printr-un corp. Să-ți fie dulce pentru buzișoarele tale și să-ți fie de sănătate. La mulți ani, mămica, de la feciorul Gheorghe și Nora, Mariana, mica Mariana, să-i zic la mulți ani! Gheorghe, am o întrebare. Când ultima dată l-ai văzut pe tata sărutând-o pasional pe mama? Dar răspunde corect. Asta e repetiție înainte de 17 septembrie. Când m-a pus în genunchi la mama. Când? Se dorm până înapoi, da. Când? Când, Gheorghe? Bătincă... Să facem o tradiție la fiecare zi de naștere să strigă Amar încă o dată pentru Alexandru și Lilia. Amar! Wow! Ce rafinat este tata! Gheorghe, atenție! Am zis că facem repetiția pentru 17 septembrie. Amar pentru tinerii noștri! Gheorghe și Mariana! Amar pentru voi doi! Ai patru! Eu am transmis toate lucrurile bune care mi-ai rugat să le transmit. Acum este timpul să spui cu vocea ta. La mulți ani, mama! La mulți ani, mama! Mulți ani. Mama, te iubești și pe amândoi vă iubesc. Mama vă așteaptă acasă. Veniți acasă, dragi copii, mă zic. Deschid și eu, veniți acasă, dragi copii. Am să deschid secretul. De câte săptămâni tot vorbim la telefon? De voastră nici nu știați dacă o să faceți aici sau în casă. Nu știați unde o să faceți, dar noi știm cum să venim. Știți de ce? Fiindcă aveți o noră și un fecior care știu să țină minte de dați-le importante. Cum o să-i spună mie? La mulți ani încă o dată. Dragă șepăjinul roșu, astăzi este ziua ta. Vom vizici și vom bea tot ce dragi vom fi alăturea. Și o să chipuim cu toți, frați, prieteni și nepoți, două zile și încă două nou. La multe sănătate, la mulți ani în toate, ia noace care se ciocnim. Fericire multe, ani până la 100, tot așa mai des să ne întâlnim. La multe sănătate, la mulți ani în toate, ia noace care se ciocnim. Fericire multe, ani până la 100, tot așa mai des să ne întâlnim. Cu barat să știi că ți-te mai bine. Și-am să cânti eu pe tine. Stai nevastă lângă mine. Cu barat să știi că ți-te mai bine. La multe sănătate, la mulți ani, mei frate, eu am ce haine să ciucnim. Fericire multe, ani până la 100, tot așa mai des să ne întâlnim. Thank you.
dragă. Mereu tu mai bucurii și ce mai frumos că fii, de care ai grijă zi de zi. Astăzi vreau să-ți mulțumesc că ți iubit și te iubesc, nu degeaba pe lume trăiesc. La multe sănătate, la mulți ani mai frate, ia marge, haide să ciocnim. Fericire multe, altă la 100, tot așa mai ne să ne întâlnim. Cum în ruța mea ni s-a ceasă ream notat, sub cine și cu ce-am rotat, măi. În cine și eu tu, tu-i zadease, eu cu mândra mea frumoasă. În cine și eu tu, cu-n zalate, nimeni să nu ne bate. Să fii sănătoase! Hey! S-a jurat domnat din nori și ne iubim până zori, sub cireșul plin cu flori, măi. S-a jurat domnat din nori și ne iubim până zori, sub cireșul plin cu flori, măi. Când las din jure și pe stele, eu țin care am între mele. Se jure pe ce ține, măi, e de sare la mândră vin, măi. Mândruța mea din sat și-a sărăm în optat, sub cine șuc ce-l rotat, măi. Cu mândruța mea din sat și-a sărăm în optat, sub cine șuc ce-l rotat, măi. Vă doresc să aveți de toate dragoste și sănătate, să aveți un car cu ani, hai noroc și la mulți ani. Vă doresc să aveți de toate bucurie, sănătate, viață lungă și un trai bun, la mulți ani cu dragoste spun. Uite așa! Să aveți de toate dragoste și sănătate, să aveți un car cu ani, hai noroc și la mulți ani. Vă doresc să aveți de toate bucurie, sănătate, viață lungă și un trai bun, la mulți ani cu dragoste spun, măi, așa!